Venit la un nou video Mark Arm Brothers. De data aceasta vom vorbi despre mănuși, deoarece sunt foarte importante nu doar pentru activitatea de tragere, cât și pentru activitatea de a vă proteja mâinile și a vă asigura că o să aveți pielea întreagă, lipsită de crăpături și diferite probleme cât mai mult timp. Mai departe, o să vă prezint câteva dintre mănușile pe care le-am folosit și unele pe care urmează să le folosesc, deoarece vremea nu a fost chiar așa de friguroasă. Pentru început, pot să vă spun că le-aș grupa în vreo 3 sau 4 categorii, în ideea în care mănuși foarte, foarte subțiri, prin care să ai și simț tactil, să simți cât mai bine arma pe care o cuprinzi. Acesta, de exemplu, are suprafața găurită, dar de asemenea are și întărituri care să îți permită să rezisti cât mai mult în cazul în care te lovești cu mâinile de o anumită suprafețe și să nu strici și mănușile. Acum, un aspect foarte important este acela că mănușile se vor strica. În funcție de cât de mult vei lucra cu ele și cu ce arme vei lucra cu ele, ele se vor strica. Nu poți să te aștepți de la o pereche de mănuși, indiferent de marcă și de prețul achiziției, să te țină o viață întreagă. De obicei, dacă folosești o singură pereche de mănuși, de exemplu cum sunt acestea mai subțiri, să spun așa, te vor ține maxim un an sau jumătate de an, în condițiile în care lucrezi cu o platformă de armă de genul ACAU sau AR-15, deoarece are suprafețe cât de cât dure și clar că materialul se va prinde la un moment dat acolo. De asemenea, să nu vă așteptați ca mănușile să reziste foarte mult ca și material, în ideea în care ele pot veni de la diferiți distribuitori sau diferite branduri, că da, sunt rezistente, sunt bune, dar ele au puncte slabe, ca să spunem așa, puncte în care materialul în care este cusut, da, de obicei aici se rup foarte des, la degete se vor rupe foarte des, asta este ceva ce se va întâmpla. Câteva perechi de mănuși foarte uzate pe care le-am avut, efectiv le-am tăiat degete și am continuat să le folosesc deoarece încă mai aveam nevoie de contact pe partea de palmă. Bun. Diferite branduri, toate se uzează, toate se strică, toate se rup, atâta timp cât veți lucra cu ele și le veți folosi cu diverse platforme, în special armele lungi, se vor strica, da? Deci se ține cont de asta, că nu vă vor ține o viață întreagă. Pentru lucrul la pistol, aș recomanda dintre cele mai subțiri, cum sunt acestea, sunt foarte, foarte subțiri. Și acestea la fel, să zic, da, de acestea efectiv nici măcar nu au întărituri pe ele, nu au nimic, efectiv doar ca să protejeze mâna în contactul cu arma. Acestea sunt foarte tactile, ca să spun așa, dar de asemenea, datorită întăriturilor pe care le au în palmă, de exemplu, vor face gripul pe armă un pic mai dificil și atunci trebuie să ții cont de acest lucru. Acum că tot este sezonul rece, am câteva perechi de mănuși pentru vreme rece. Aș porni de la acestea care sunt destul de basic. Le-am și udat, am și dat zăpada cu ele, le-am folosit și pentru activități de iarnă, să spun așa, dar odată ce trece de 0 grade, de exemplu, mâinile vor îngheța. Acestea sunt relativ noi. Am mai avut mănuși de la Mechanics cu Tinsulate, de exemplu, și au fost foarte bune, mi-au ajutat foarte mult până le-am pierdut. Țineți cont că atunci când vă luați mănușile trebuie să fie cât de cât pe măsura voastră, da? Adică să vină spațiul măcar să puteți să simțiți adâncitura dintre degete, da? Să nu vă vină mai sus sau să vă joace degetele în ele. Și după cum puteți vedea aici, asta e varianta heavy duty, să spun așa. Da, se poate lucra cu o armă de genul, o armă lungă, nu o să ai prea mare dexteritate,
dar de la minus 5 grade în jos spre minus 10, minus 15 e cam dificil oricum să mai lucrezi cu alte tipuri de mănuși decât de genul acesta. Da, și cum puteți vedea aici, acestea le-am văzut și în Polonia la poligon, păreau destul de uzate, dar culoarea este la fel. De exemplu, acestea sunt în piele și au o căptușeală înăuntru. Trebuie purtate o vreme, să spun așa, ca să se mai lase, și acestea de piele și acestea care sunt textile, da? Ele se vor lăsa, dar trebuie purtate. Adică dacă ai de făcut anumite activități și vrei să mergi din prima cu un produs nou, să le faci, eu aș spune mai întâi, ia-le, poartă-le, udă-le, lasă-le un pic la uscat, nu forțat, nu pe calorifer, nu lângă sursă de căldură, deoarece le va distruge, mai ales acestea. Există mai multe tipuri de branduri și sunt mai mulți producători. Ideea e că dacă vă luați mănuși din piele, măcar să aibă și o căptușală înăuntru. Că dacă luați doar mănușa din piele, în ideea în care că e din piele și impermeabilă, o să mor de frig. Da, deci trebuie purtat. Inclusiv acestea care sunt subțiri, dacă aveți nevoie de mănuși subțiri, acestea sunt destul de uzate, au fost plimbate pe multe arme. Luați-le și purtați-le să le vedeți că vă simțiți bine cu ele în mână. Da? Și dacă aveți de făcut activități outdoor cu arme, undeva unde este frig, eu recomand două tipuri de mănuși. Mănuși mai groase, cum sunt acestea, sau cum sunt chiar și acestea, sunt un pic mai groase, da? Sau acestea, în care să vă asigurați că încă mai aveți circulație sanguină corespunzătoare, nu vă îngheța mâinile, și apoi când puneți mâna pe arme, nu puneți mâna direct cu pielea pe metal sau ce polimer aveți acolo la arme, deoarece veți suferi. Și chiar dacă e frig afară, arma se va încinge la un moment dat în funcție de ritmul de utilizare sau regimul de utilizare și vă veți arde, da? Deci vă recomand să folosiți mănuși. Depinde de voi, de la care brand doriți să vă luați mănuși. Nu pot să spun că recomand un anumit brand. Într-adevăr, am folosit foarte mulți ani Mechanics, undeva la o mănușă sau două mănuși pe an în sezonul cald. Cele din sezonul rece m-au ținut mult mai mult timp, dar acelea probabil au fost purtate maxim vreo 3 luni sau 2 luni și apoi folosit mănuși mai subțiri. Dar trebuie să le luați, să le folosiți și să vedeți cu care dintre mănuși vă simțiți mai bine, mai confortabil voi, da? De exemplu, Mechanics folosite, am avut mai multe tipuri, inclusiv Fast Fit. Acestea le-am folosit și la sală, foarte bune, deoarece e cam dureros să-ți pui pielea direct pe o bară care a stat până la 5 grade. Da? Dar la fel puteți folosi și mănuși subțiri efectiv să vă protejați. Și țineți cont că dacă lucrați la poligon și lucrați cu muniție, praful, pulberea se va depune pe mâinile voastre dacă aveți niște mănuși pe care să le folosiți, de exemplu, care să vă facă mai ușor încărcatul, manipulatul armelor și așa mai departe. Ideal ar fi să le folosiți. Nu uitați like, share, subscribe și pentru orice întrebări vă aștept în secțiunea de comentarii. O zi faină să aveți!